Salutare gamer și bine v-am găsit la Gamerscraft. Eu sunt Adi și el e Sabin. Salutare! Ok, deci mai întâi să luăm niște lemn, nu? Da. Da, fi frate natural. Sunt. Da, Mă ești. rog, mă mai cheamă și natura. Uh, nu vezi că sunt natură? Cât de natural vreau să mai fiu. Da. Mai beau și un juice din asta natural, ca să nu fac reclamă. Ups. Ok, deci fac un crafting table, nu? Las că am făcut eu. Ups. Las Uite. că suntem doi. Aia ta, asta e a mea. Da. Tu... Băi, porcul ăsta îmi vrea crafting table-ul, ia uite-l. Jet, marș. Guiți. Hai, marș. Zut. Ia-mă mâncarea. Dă-mi mie. Stai că am luat-o eu. Tu mai du-te și ia lemn. Păi ia unul tu, unul eu. Uite așa. E ok. Ei, saplinguri. Tu mai Da, du-te... am auzit. Ok, păi și ce facem mai întâi? Ne facem casă sau unelte? Tu du-te și ia lemn. Ok. Eu-s bossul. Am luat Noi suntem. eu filmez. E serverul meu. Suntem chit. Da, ai dreptate. Oricum, sâmbătă și duminica serverul va fi public, deci o să punem IP-ul în descriere. Oricum e IP rotabil, deci succes să intrați. Așa. Cred că o să iau un stack de piatră. Oh, nu! Am dat peste apă. Eu cred că m-am pierdut. Ok. Auzi, dar nu folosim TP-ul. Nu. Da, știu. Oricum, spawn-ul nu cred că merge. Că l-am stricat eu. Bravo. Sunt tare, nu? Da. Am găsit o ravină. Ok, bine. Hai, vino Mă înapoi rog, explorăm mai târziu. Vino cu să-ți dau ceva. Ca să iei lemn mai repede. Că am un cadou pentru tine. Opa, de diamond? Da, ai vrea tu. E de diamond! Stai că am găsit un piggy aici. Doi piggy. Ok, m-am pierdut. Am mai alergat după porci și m-am pierdut. Da. Hai, vino încoace. Nu vorbesc serios, chiar m-am pierdut. Bine, stai că-ți dau eu coordonatele. X 241. Schelete. Trage una în coaste. X 241. Eu mă duceam în cealaltă direcție, eram la 100 X. 241 65 239. Ok, ajung imediat. M-am răzgândit, folosim TP-ul. Ia. Și du-te și ia lemn. Stai mă, ia și o sabie, că văd că tu o să mori în prima noapte. Ok, deci ți-am adus un cadou și ție. Ce? Buga. E bine. Iau căpăcelul ăsta de aici sau îl păstrăm pentru noi? Zici că e o ciupercă. Uite. Ce mișto e. Tu l-ai făcut, nu? Aha. Poți să stric ciuperca ta, superba ta creație. Ia mă vreo 3 copaci. 3, 4, 5. Ia mulți copaci. Ok. Păi și cum iau, cu drujba? Iau în mână, ce fac? Da mă, iei în mână. Dar ține bine să nu scape. Aoleu, mă doboră. Am găsit. Stai că acum stricam ciuperca. Stai că am găsit, nu știu. Eu sunt mai sadic așa, îmi place să stric. Bravo. Am flint. Am primit un măr. Norocosule. Uite, ți-am adus 3 copaci. Bine. 1, Faci 2, tu casa sau o fac eu? 3 copaci. Faci tu casa sau o fac eu? Nu știu, asta e mină sau o casă? Asta e mină. Nu vezi că iau cobblestone. Nu mi-am dat seama.
Hai să facem o casă într-un copac. Pot să fac casă de supraviețuitor. Uh, Adică asta înseamnă că supraviețuim prima noapte, că se face seară. se face seară? Păi eu așa văd că sub copaci, nu se face seara? Ba da. Atunci hai în mină. Dormim în mină. Ok. Eu mai iau lemne să avem acolo, să ne facem foc. Bine, eu fac un cuptoraș. Supraviețuiesc pe aici puțin. Iau un stack de lemne și vin. Sau mă Bine. rog, eu pot să mă apuc și de casă. Vino mai aici, că tu mori. Nu mor. Hai mă, odată Peste 2 minute mă vezi că îmi dau față în față cu un creeper. Ah! Băi! Da, mă, eu eram creeper-ul. Așa. Am venit și torțe. E bine. Da? De unde ai col? Coale. De unde ai? N-am col. Ai făcut shark din asta, sau cum s-o chema? Da, charcoal. Shark. Eu nu știam de ele de când am văzut video-ul al tău. Da? Da. A bubuit ceva lângă mine. Mă, tu te joci cu creeperii. Băi, ia vino repede să vezi aici, tai groapa. Păi Angel. Nu știu unde ești, dar văd un creeper, așa că nu mai vin. Eram aici. Hai bă, Era cai bă acolo. în casă. Stai că mă duc să iau dirt-ul ăla care a făcut creeper-ul groapă. Cât dirt. Mamă, cât sparge un creeper. N-am mai văzut o bubuitură de creeper de mult. De când ai mai făcut un survival. Nu, păi da, eu mereu intram pe servere, știi, și nu mă prindea noaptea. Cărbune. Mie scrie că cărbune, nu că charcoal din ele. Păi sunt charcoal. Mie scrie că cărbune. Ți-e scrie greșit. Păi eu sunt pe română. Și ambele îmi scrie cărbune, știi? Ia mă să știu cum e cu română. Ți-ai băgat pe română? Stai că acum bag E mai pe jos. română. Da, ai cărbune. Dar e nașpară de tot. Ia ghici cât uda. 2 stack-uri. Și jumătate. Nu, 2 stack-uri și 52. Tare. Bine, mă duc să fac asta. Ai târnăcop, mă? Nu, nici n-am nevoie. Tu ești minerul, eu sunt fighterul. Bă, ne-a sigilat cineva aici. Bă, până se face zi, treci și minează. Hai. Minezi cu mine. Hai, sclavule. Nu știu ce să fac. Hai de jos. Bă, vezi că eu am sabia în mână, da? Hai, jos. Gata, bă, că mai am puțin. Bine, mă. Hai, mă, vino încoace Am și... evadat. Am evadat. Bine. Ce vreau să fac? Vreau să fac ceva, dar am uitat ce. Da, să fac ție un turnăcop. Dar mai vorbești și tu, bă, că Vorbesc. tu mai îngropat aici. Nu. Vrei căsuță cu geamuri sau căsuță fără geamuri? Bă, Ok, am abăbuit un creeper, mai am 2 vieți, deci vin înapoi. Unde ești? Băi, mai astupat aici. Mai am 2 vieți, dă-te! Trebuie să prăjești ceva. du-te, bă, minează, mă lupt eu cu ăștia. Ia, uite aici. Asta sunt ale mele. Vezi că Ce? ți-am aruncat un turnăcop lângă crafting table-ul ăla. Ok. Fac aici de cât fac mina? Câte spate? Continuă așa cum am făcut-o eu. Ok, puță. Mamă. Tu ai făcut să dai cu capul sau să nu? Da, dai cu capul. Da, fă și tu să nu dai cu capul. Să Da, cobor cum mai ar repede. ca mult. Da. Un Enderman. A plecat. A bubuit ceva și tu nu mai ai stupat aici.
Unde a bubui, mă? LOL, arată diferit carnea, mă rog, mi se pare ciudat. Am auzit un tunet. Păi da, a început furtuna. Mai ai mâncare? Adică ai mâncare? Da, mai am 2 plăcințele. Adică carne de porc. Cotlet de porc. Fac și eu una, că mai am doar 3 de alea. Spider Eye. Ia, ăsta parcă se putea... Da. Ia, uite. Ține. Ține asta. Ce? Uite aici. Ia și mănâncă. Merge? Da, mănâncă. Îți mănânc carne. Bă, dă-mi carne, că mi-e foame. Vină după ea. Hai mă, ia. Mi-am pierdut turnocopul, l-am băgat aici. Bă, ți-am dat să mănânci Spider Eye-ul ăsta. L-am mâncat. Mănâncă-l, că nu l-ai mâncat, mi l-ai dat mie. L-am vomitat. Ah. Dar știi că îți dă... Faci O travă. poțiune. Faci poțiune. E o travă, mă. Fac poțiune. Poțiune Da. de otrăvire, nu? Da, da. Dacă îl mănânci, ești otrăvit. Dar nu poți să-l mănânci, but. Ba da, pot, eu Ba pot. nu, Eu pot să-l mănânc. pe naiba. Da, mă, uite. E... Bă, tu ai auzit de torțe? Nu, nici n-am de alea. Ești bot rău de tot. Na. Uite, două. Le-am consumat. Tap tararap tap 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 tararip tip tap tap tap. Bă, dar eu nu dau de nimic aici, cât dracu sap. Bă, nu înjura. Ia, bă. Ți-am dat cărbune de alea. Da, și de unde bețe. Îți dau eu acum. Eu făceam bețe din... dirt. Crezi cât de bun sunt. Ești bun rău. Ia. Bă, Gata. mi-ai dat prea multe. Lasă să ai la tine. Chop tip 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 tap tip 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 tap tap tip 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 tap da na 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 na. Mamă, ce urât e afară. În real life sau? Ambele. Ai dat de ceva? No. Ești cel mai varză miner. N-am săpat pe unde ai săpat tu, dacă făceai altă groapă, poate dădeam de altceva. Eu mai au niște Am lemne. găsit de coal. Am găsit coale. Bravo. Îl iau pe tot? Nu, ia doar unul. Logică Bine. îl iei pe tot. Ups. Am luat doar unul. Ceap cici ceap tip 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 da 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 da. Mamă, dar ce bine înregistrez. Da? N-am lag deloc. Da, tu mai înregistrezi, apropo. Da, mă, logic. Sau s-a oprit. Nu mă înregistrez. Înainte de ce ți se oprea, că era... că Nu mă... n-ai băgat crack sau ce? Era setat din greșeală. Să se A. oprească după 15 minute. Ai pus limită, nu? Da. Sau nu mai era limita. Da, și am uitat să o scot. Erau aia de 10 minute, nu? Nu, de 15. Nu, eu am de 10. Tu ești mai varză. Nu mai ții mie un târnăcop, că nu mai am. Ți s-a stricat ala de tot? Da. Ia. Ți-am dat. Mersi. Vezi, E aproape. bine să ai un amic așa, care să-ți dea târnăcoape bune, nu? Da. Bă, ăsta ai consumat! Văzusem de la început. Glumeam cu tine, da, s-a spart. A, deci ia. Cine a făcut aici? 2 trepte! Eu. Am făcut 3 târnăcoape. Stai că ți-arunc unul. Și mai am și eu unul. Mi s-a părut că e consumat, dar nu știu de ce. Mamă, ce ciudat arată. Plouă, credeam că îi zic că vreau să ies să fac casă. No, se face așa, mă. This is Sparta! Scuze, te-am nimerit pe tine.
Vreau să fac TNT, dar nu știu dacă e oprit pe server, cred că e oprit. Trebuie să-l activez în episoadele următoare, nu? Da. Că nu mai e happiness și nici focul cred că nu merge. Ba da, focul merge. Când mai ții minte, ne-am omorât noi cu el. Păi da, mă, dar eram cu game mode, cred. Sau, mă rog, Mă, posibil. merge focul. Bine. Fac de coalul ăla toarță. Fă de jumate. Sau un sfert, ca să ne mai rămână. Ți-am lăsat un cadou. Știi Crăciunul, atâtea cadouri. Îți dai seama. Ok, tu mai fă treapta aia de sus, poate mai dai de resurse. Ce treaptă După aia, de sus? după aia îți dai seama că trebuie să mai facem și în stânga o mină și în dreapta o mină, că nu ne ajung asta. Măi, eu zic să facem o casă în copac. Ce zici? O să iasă nașpa. E de început, mă. Manu, să fie ca un turn. Dar nu mai bine ne facem aici în mină o casă din aia super șmecheră. E în mină. Da, mă, fii atent, adică, practic, uite, hai să-ți arăt. Vii? Hai că vin acum. Bă, tu nu ți-ai luat cadou. Ce Dispărea. cadou, mă? Deci, uite, de exemplu, de aici, Așa. facem aici o cameră și de aici o lărgim, uite așa, mare. Bine, dar dacă e trebuie să faci mai jos, că dacă mai sap câteva în sus, dai de apă. Aha. Mi-am dat și eu seama acum. Oh, ce mișto e. Da, Stai că am lag. Gata. Eu n-aveam. Da, mai sapă și tu una. Asta fac. Stai că sap eu, tu du-te jos. Au. Câte minute ai făcut? Un sfert de oră. Ah. Dă-mi cobblestone-ul tău. Tot? Da. Stai că am apăsat pe alt și am... Ui, scuze, aveam lag. Uite, sare singur. Eu nu pun mâna pe tastatură. Da, bine. Gata. Gata, ți-am dat eu una, te-ai potolit. Ăsta e tot cobblestone-ul care l-am. Cum atât de puțin? Doar 3 stack-uri. 2 stack-uri. Ar fi culmea să găsesc diamant de la început. Știi că eu în episodul 5 am găsit 8 diamante. Să te uiți. Ok. Ia să vedem dacă merge. Mamă, dar nu știu de ce am luat când vin spre tine. Da, ok, deci acesta este primul video, deci nu avem foarte multă experiență, mă refer în 2. În 2, și da. poate următoarele, dacă ne spuneți cu ce am greșit, poate le facem mai bine. Nu? Da. Și cu cât avem mai multe subscribe-uri, cu atât uploadăm mai repede videourile și le facem mai corecte cu ajutorul comenturilor voastre. Te bate română. Mă bate rău. Fuck, mai trebuie să Dacă v-a sparg. plăcut, dați like, dacă nu, dați dislike. Nu ne spărăm. Taci, mă, nu mai cer și like. Dar nu cer și s-am zis să dai dislike dacă nu le place. Na, uite, dau eu dislike când îl uploadăm. Când Am îl găsit uploadez. iron. Bine, minează-l. Și dacă nu vreau? Ghici cât iron am. 5. 3. Mă rog, sunt pe aproape, nu? Da. E beznă. Beznă. Ai făcut lumină. Dumnezeu a spus să fie lumină. S-a făcut lumină. Deci ca să fim înțelegi de acum, nu suntem rasiști. Mi s-a dus târnocopul. Bă, rasiști de ce? Că am zis de Dumnezeu. Rasistule! Dă-mi înapoi! Dă-mi un târnocop. Dă-te, bă, că sparg ceva. Am pus în chest 1. În plus. Și tu vrei să urc? Fă trepte, bă, copil. Am făcut mai uite. încolo. Uite, a făcut trepte. Păi, ești nebun. Ceapcici, da, tip, da, Băi, eu sunt cu un pas în fața ta. Pot să-mi fac unul de iron? Oh, Cam 3 iron.
Poți, dar încearcă să-l folosești doar când găsești diverse chestii. Adică nu mina piatră cu el. Hai mă, că dacă dăm de peșteră... A, bă, avem ravina aia acolo, avem iron acolo. Ai uitat că am găsit eu o ravină. Da. Adică... Mă rog, dacă vrei nu o folosim. Nu mă, o folosim, da. În episodul 2. Poate. Ne mai gândim. Mă mai gândesc. Da. Spuneți-ne dacă vreți să ne ducem acolo în comentarii. Bine, am făcut. Dacă să ne ducem acolo în comentul, mă. Nu, adică să ne spunem în comentarii dacă vor ei să vadă ce e în ravina aia, știi? Da. A? Da, mă, da. Ce? Tap, tip, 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 tap. Ia uite ce repede sparg ăsta de iron. Nu-l foloseam. Da. Nu, uite, nu-l folosesc. Fie rar să fie de lag. Mă enervează. Eu n-am. Da. Deci- Da. Eu când cobor în mina asta am lag. Că în rest merge super mișto. Super mișto. Merge mișto, nu? Super mișto. Merge super mișto, nu? Merge mișto super. Foarte corect. Taci, mă. Dar eu chiar vreau să găsesc un NPC Village. Dă-te. Dar nu cred că îl găsim. Mai sapă și tu una în față. Că ne-am blocat aici. Adică... A? Sapă una în față și taci. Uite așa. Gata. Băi, tu de unde ai din ăla de iron? N-am nimic de iron. Lol. A sunat cineva la ușă și la drăcățel. Se aude. Opa. Stai, acum am bate cu pumnul. Dar eu nu deschid. Bă, te-am zis să sap una în față, tu nu înțelegi? Cum adică una în față? Uite așa, stai. Ah, Așa, și de aici încep să sap. ia uite lapis! Stai. Da, merge. Credeam că trebuie minat doar... Scuze. Las că-l minez eu cu ăsta, nu. Nu. Avem colorant. Stai, dă-te. Dă-te. Lasă-mă în pace. Dă-te, mă. Bă. Mă enervezi. Tu lasă-mă în pacea mea. Ok. Da, mi se pare că ești blocat acolo. O să reușești tu să rezolvi, nu? Eu? Păi o să fac drept la un moment dat când ajung la Bedrock, nu? Am găsit redstone, îl iau sau... Și iron. Iau? Sau Da, mă, ia. Ia tot ce găsești. tot sau jumate? Ia tot ce găsești și ce nu găsești. Și redstone-ul? Da. Ce dracu faci cu el? Ia-l tu. Păi trebuie cu ăla de... Scuze. Trebuie cu ăla de diamant. De diamant. De iron. Ce? Hai. Minează ăsta, că nu pot să-l iau. Ca un pickaxe de piatră. Plească. Dă-te! Plească. Dă-te, mă! Da. Ups! Stai că te teleportam pe tine aici. Am fost eu primul. Da. Ce Bă, face? mă enervezi. Din greșeală, băi, mor! Stai, ușor. Gata. Iar era să dau în tine. Aoleu, eu spărgeam cu ăsta de iron. Da. Bă, de aici sap drept, nu? Păi uite că sunt la... Mai sapă până la 5. De acolo încep să sapi drept. Păi sunt la 1. Cum ești la 1, mă? Sunt la 1. Ești la 13. Y... F e 1. Mă, dar sap drept. Nu mă, du-te mai jos că pe acolo sunt diamante.
Ah, ia uite ce am găsit. Vezi că Y e le. Vezi că am găsit o peșteră. E bine, eu mă duc să construiesc o casă. Sunt 2 clipări în ea. 3! Salută-i din partea mea. Eu am plecat că mai am 2 vieți, ce naiba. Nici n-am armură. Vezi că îmi fac armură. Bine. Nu, de fapt nu mi-ajunge pentru armură, trebuie să-mi fac o sabie de iron. Mai trebuie spart. Du-te tu jos acolo dacă vrei să îi întâlnești pe Mr. și Mrs. Creeper. Mă duc acum, că am o sabie pentru. Mamă, cât sunt! Du-te! Stai. Nu spargi acolo! Stai mă, că vreau să-l fac pe unul să bubuie, ce zici? Nu. Am fost scurt, nu? Ne. Căcat, a bubuit. Opa, e de rău. Da, a bubuit, dar spar doar una. Poftim? Oh, shit, mai sunt 2. Știam! S-au ascuns, nu se pune. Și mai am o viață și am găsit lavă. Și coal. Și aur. Ce? Am găsit lavă, coal, aur și iron. Aurul nu-i bun. Ba da, facem golden apples. Așa se fac? Înconjur un apple cu, nu? Da. Mie mi se pare o prostie, dar mă rog. Du-te mă și al să vezi. Vezi că am luat iron-ul din ăla. Ăla... Bine, fă-ți. Fac un turnăcop. Am tot cad căștile astea. Nu-mi intră în ureche. Ce vreau să fac? Am uitat. Sabie. Vrei sabie? Da, a fost tu sabie. Am sabie. Stai că ți-o dau ție. De iron. Nu mă, nu-i nevoie, bune și asta. Da, da. Omor creeper-ul din 10... iron. Am găsit iron. Am filmat jumătate de oră. Urcăm sus să încheiem. Mai jucăm un pic. Ce suși mă pe aici? Am spart aici. Am spart aici iron. Pot să-l iau? Pot să-l iau? Stai, vreau să-l văd și eu. Stai. Bă! 2 tu, 2 eu, sabie tu, sabie eu, bine? L-am luat eu. Bă! Da, mă, stai că-l pun în chest. 2-2 sau facem boots din el? Băi, eu zic să lăsăm. Vedem noi ce facem. Ok. Mă duc să-l pun sus în chest. Ok, eu mai minez pe aici, bine? Bine. Mă duc până la bedrock, vezi pe aici, bine? Bine, dar nu folosi, frate, chestia aia. Nu folosesc, nu sunt țăran. Ouleu, shit. Și știi că acum n-am folosit, nu? Bine. Îți aduc un prieten. Sau vino tu sus să-l vezi. Vin imediat. Vino. Că pleacă. Aoleu. Vino mă că pleacă, care treabă, nu vezi? Chiar de sadic ești. Aoleu. I-am dat o smecta. Da! Eu mănânc un măr. O să pun, n-am nevoie, Nu, dar atunci când am găsit diamond nu am folosit X-ray, pe cuvânt. Și nici nu l-am oricum. Bine. Te cred. Crede-mă. Cred că asta a fost tot pentru episodul de azi. Ce zici? Da. Mă rog, de azi, adică noi mai facem unul azi. Da, mai facem? Mai vrei? Voi mai vreți? Da. Mă rog, bine. Deci nu uitați să dați subscribe dacă v-a plăcut, like la fel și comentarii. Nu. Like dacă v-a plăcut, subscribe dacă mai vreți să ne vedeți și comment dacă nu v-a plăcut ceva și vreți să ne spuneți. Și dislike.
Și dislike pentru el. Dacă a fost prea urât. Adică dacă vă place skin-ul, dați like. Uitați ce frumos e al meu. Taci mă, vrei să ne dai numai dislike-uri? Dar-i făcut de mine. Am stat o oră să-l fac, da? O oră pentru asta? Mhm. Da. Prima dată l-am făcut gol. Oh, ce urât. Bine, ok, hai să încheiem. La revedere. Pa! Deci, pa!